Salutări, dragilor, neața de fapt că e cam pe la prima ora dimineții. Hai să vă povestesc un pic despre bicla asta mea, care e un pic în plus prin gașca mea de 4 biciclete, ca să zic așa, pe care dețin. Pentru că în casă suntem 3 și avem 4 biciclete, dar povestea e următoarea. Nu mă lasă inima să o pun la vânzare. Este un model special pentru mine, cel puțin. Este un Razer Müller Delight și este din 2018, dacă nu mă înșel. Este un Razer Müller, e un full suspension. Pe față avem un Fox 34 și pe spate avem un Fox Float DPS în 3 nivele de blocare. No. Din nou, nu am regizat lucrurile și o să fac cumva să-mi adun ideile. Bicicleta asta, pentru că obișnuit să fac curse lungi și am tot vorbit în stânga, în dreapta cu o grămadă de oameni și li se pare destul de scump setup-ul pentru astfel de ture cu electrică, în sensul că trebuie să ai baterii de rezervă, trebuie să ai încărcătoare de rezervă, trebuie să ai o bicicletă bună pe care să poți să stai comod, știu eu, 500, 1000, 1500 de kilometri și vorbesc de cursele de distanțe pe care am ajuns eu să le parcurg până în prezent cu celălalt Razer Müller Delight al meu, o bicicletă care în momentul ăsta are vreo 23.000 de kilometri aproape. Așadar, bicicleta asta o voi avea pentru închiriat celor care vor să meargă cu mine în curse și ceea ce doresc eu nu să fac un business, că nu e vorba de business aici, dar trebuie să-mi asigur cumva întreținerea ei, pentru că cei care știți în ale biciclitului cunoaștem cam care stă treaba cu o transmisie și la o electrică un lanț se cam duce și mai repede. Niște pinioane, dacă pui pe cineva pe ea care nu știe să schimbe, te trezești cu, știu eu, pinioane din caseta de pinioane care rămân știrbe uneori și așa mai departe. Deci, frâne care trebuiesc verificate des și schimbate eventual plăcuțe de frână, în fine, tot felul de chestii care apar la o bicicletă și cu modelul ăsta nu prea este ieftinuț mai deloc, deci va exista ceva decent. Repet, nu e vorba de făcut un business, că nu asta mă interesează. Targetul meu este să măresc gașca, pentru că, ce să zic, weekendul ăsta, din gașca mea de 3, unul a fost bolnav, unul a fost plecat și unul obligat a stat parcat, că singur nu-ți vine să pleci. Și la parcatul sunt eu, cu casa plină de biciclete, a trebuit să stau, că asta e, n-am avut cu cine. Așadar, hai să vorbesc un pic despre bicicletă. Spuneam că este un Razer Müller Delight 2018, mi se pare. În fine, nu asta are importanță. Importanța are faptul că este un Bosch de 75 de Nm, generația a doua pe ea. Bicicleta este prevăzută cu un sistem dual battery din fabrică, la care eu voi completa cu alte baterii de rezervă, una sau două, în funcție de necesități pentru riderul care vrea să mă însoțească. Apropo, bicicleta nu se dă decât în prezența mea. Bicicleta este preparată, se vede după anvelope, este pregătită pentru asfalt. Eu sunt un iubitor al turelor de asfalt în general, nu mă dau pe coclauri. Să revin. Deci, sistem dual battery, Bosch generația a doua, 75 de Nm, Fox 34 și Fox Float DRP pe spate. DRP, am zis bine, dragi. DPS, ok. Fox Float pe spate. Bicicleta mai este echipată și cu un... îmi scap acum.
Dropper post, așa că mi-a venit. Este echipată și cu un dropper post pentru că ea a fost de fapt o bicicletă pentru munte. Eu am venit și am upgradat-o cu un portbagaj creație proprie. Nu avea portbagaj, așa arată portbagajul original, dar cum spuneam, bicicletele sunt foarte scumpe și un portbagaj ca ăsta în Germania l-am găsit la 183 de euro, ceea ce nu mulțumesc. M-a costat 300 de lei să-l fac pe ăsta. Și s-a făcut cu el Grecia, anul ăsta s-a făcut Austria, deci este ok. Am venit, bineînțeles, cu sistem de lumini pe bicicletă. Deci a fost upgradată, ia să vedem. Hai mă, pornește. Bun. Bicicleta are sistemul ei de lumini, față-spate. Va mai primi și o oglindă retrovizoare, pentru că pe șosea, pe modelul ăsta, pe șosea avem nevoie de oglindă retrovizoare. Am mai primit cup holderele astea pentru știu eu ce vrea să-și pună fiecare pe acolo. Frânele sunt de ore XT pe ea, de la Shimano. Transmisia este, mi se pare că tot un XT. Este un Deore XT în 11 pinioane. Transmisia. Ce mai este de menționat? Faptul că cine o dorește, recomandat este să-și, bine, pentru curse foarte lungi și recomandat este să știi foarte bine, să cunoști foarte bine șaua pe care te simți tu bine. Deci șaua poate fi înlocuită, de asemenea pedalele pot fi înlocuite, spre exemplu eu am aici niște Shimano cu clipsuri, cine are cu SPD-ul ceva putem înlocui și pedale, se pot înlocui imediat pedalele, adică bicicleta trebuie să fie un pic reglată pe cel care va sta cu ea. Pe ea, atât înălțimea șeii, cât și la ghidon se poate aranja un picuț. Ce să zic, ghidonul nu este foarte lat, este modificat și ăsta pentru a nu apărea anumite dureri între omoplați și este un picuț îngustat pentru șosea. Mi-am făcut regia și dragi că nu mai țin minte, am făcut mai multe chestii, dar nu le mai știu. În fine, bicicleta este servisată, motorul este servisat, curățat, totul este ok la momentul ăsta. Va mai primi niște upgrade-uri, azi va primi o oglindă, de exemplu, imediat mă duc pe la Decathlon să văd ce găsesc pe acolo, dacă îmi place, dacă nu, mâine. Va primi și o oglindă și va primi mai multe, dar în fine, hai să nu începem cu politica. Mai am piese, trebuie să-mi găsesc doar timpul să le montez pe ea, cum ar fi frâne Măgura și așa mai departe. Vreau să trec de la Shimano la Măgura. Măgura este mult mai durabil. Și deci, cred că am spus tot. Da? Deci faptul că bicicleta vreau să meargă doar în prezența mea, se poate schimba șaua, se pot schimba pedalele, adică pentru o cursă mai lungă se pot face pregătiri în prealabil. Bineînțeles, nu vorbim doar de curse de plecat săptămâna de acasă, vorbim de curse și de zi, de nu știu ce obișnuiesc eu să fac, un Transbucegi, un Transpăgărășan, ceva pe aici prin zona Brașovului. Și cam asta este situația. Doritorul să-și aducă obligatoriu echipamentul lui, echipament de ploaie, știu eu, izmenele, bluza, ce are fiecare cu el. Opțional schimbatul pedalelor și a șeii, dacă se dorește să vină cu ceva personalizat, ca să zic așa, pentru că eu, spre exemplu, dacă aș vrea să merg cu bicicleta aia, trebuie să pun șaua după asta. N-am ce să caut pe șaua asta, deși e vechea mea așa. Hai că pe aici, prin oraș, nu este rău, dar la drum s-a terminat cu povestea. După 100 de kilometri începe plăcerea. Ce pot să mai zic? Cam asta este targetul meu, cum v-am spus. Dorința mea este să mai găsesc oameni disponibili să facem ture.
Am discutat cu foarte mulți oameni, unii care au mai văzut clipurile, alții care, în fine, la o întâlnire a bicicliștilor aici la noi în Brașov, și spuneau, zice, dom'le, no, e scump, într-adevăr. Astea sunt niște setup-uri pe care eu, în ceea ce privește bicicletele mele, pe care le-am construit în vreo 4 ani de zile, deci nu le-am făcut nici eu așa după o zi pe alta. Pentru că, într-adevăr, costă și, na, este greu să investești dintr-o dată. Și am găsit varianta asta. Nu. Care sunteți interesați, vă aștept la ture cu bicicleta. Cu bicicletele. Salutări!